În anul 105 de Hoarșer, Decebal știa că Tapaie nu era doar o trecătoare, ci o poartă spre inima Daciei. După prima campanie a lui Traian, regele Dac a refăcut alianțe, a întărit cetățile și a mizat pe teren. Romanii au revenit cu disciplină, logistică și inginerie, transformând războiul într-o demonstrație de forță imperială. La Tapaie, în locul unei victorii rapide, s-a deschis o confruntare dură, de uzură printre ploaie și noroi. Decebal a încetinit înaintarea romană, dar a înțeles că fiecare zi câștigată îi slăbea viitorul politic. Traian nu urmărea doar o bătălie, ci prăbușirea unui regat care sfidase Roma de prea multe ori. În urma luptei, drumul spre capitala dacică s-a deschis, iar destinul Daciei a început să se schimbe definitiv. Tapaie a fost mai mult decât o victorie romană. A fost semnalul că rezistența lui Decebal se apropia de sfârșit.